ziua, mă numesc Gabriel Dragomir. Sunt o persoană activă, liniștită și calmă. Îmi place să progresez, să cunosc, să evoluez, să văd rezultatele pozitive în fiecare zi. Bună ziua! Numele meu este Vlădan Gheorghe. Nu sunt pregătit pentru acest interviu, ca să zic așa. Dacă aș rezuma viața de după o vârstă, când am intrat în acest mediu, aș putea spune ca și persoană că am învățat ce înseamnă toleranța, răbdarea, perseverența. M-am adaptat mai greu condițiilor de aici, dar încă evoluez. Kolay Metin naționalitate Türk, 65 ani, pensioner, acum, aici. Mă numesc Mantea Ionel, am vârsta de 73 de ani, am lucrat în agricultură 50 de ani. Eu am lucrat vorbind numai cu plantele, dar la ședințele de analiză ne adunam în birourile care erau în Balta Brăilic, acolo am lucrat, și depănam amintirile vechi și noi. Cel puțin pe mine mă caracterizează perspicacitatea și tenacitatea omului în sine. Nu m-am dat la o parte din fața greutății. De vedere psihic, încă sunt pregătit să mai muncesc încă 50 de ani. Tatăl meu are 106 ani astăzi. 106 ani, o vârstă că nu cedează și nu cedează în fața greutăților. Da. Și muncește și acum. Da. Mulțumesc pentru interviu.